Bună ziua tuturor! Sunt Nico și azi ne aflăm la The Outlet Dish Solution cu un sistem inovativ. Inovația, toți căutăm inovație în toate domeniile. Astăzi vă prezentăm o fațadă ventilată. Probabil cu toții v-ați săturat de fațadele în care folosiți tencuiala decorativă sau lavabila de exterior, care după 3-4 ani trebuie să o refaceți de fiecare dată, pentru că din cauza interperiilor se rupe, cade, se decojește. Acest sistem inovativ din profile de aluminiu, izolat cu un polistiren extrudat și lipit cu o gresie porțelanată de 3 mm, care are aceleași proprietăți ca și sticla. Este foarte durabil, în sensul că are termen de valabilitate nelimitat, se poate curăța foarte ușor, este foarte ușor ca și greutate. Aici avem o mostră, dar în general aceste prefabricate le producem la o dimensiune de 1 metru pe 3 metri. Se montează foarte ușor și o să rog pe colegul meu să mă ajute puțin. Uitați, așa arată. Aici avem mostră din mai multe culori. Pentru orice lucrare aveți, o lucrare veche, de exemplu o clădire veche pe care vreți să o renovați foarte rapid, să-i schimbați fața, pentru o clădire nouă, orice fel de informații din punct de vedere tehnic le găsiți la numerele noastre de telefon de pe Facebook sau de pe site. Oamenii și, de fapt, colegii mei specializați în acest domeniu vă vor da toate detaliile necesare și tehnice legate de acest sistem. Mulțumesc frumos!